nu știu ce am primit, dar știu că am primit, nu știu, un tigru. Oh, my fitness, stai că l-ai rupt. E gata. Apoi tu nici bine la început. Și mă gândesc că ăsta... What the fuck, nu știu ce-i, ceva rimel. Rimel? Ah. Eu nu e rimel. Ceva de dat pe tine. De dat pe buci. Lasă-te. După aia desfaci. Vezi să nu murdărească. Miau, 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 miau. Oh my fitness. Și o globuță, e gata. Gata. Bine. Ce-ai? De dat pe buze, mă. Struguler? Strugurel? Mamă, de ce fain se simte. Super cute. Nota 10. 9, e 10 din 10. Poate e prea cute. Arată atât de bine. Deci că a lucrat la câmp. Mamă. Uite că ăsta în fiecare zi să am buzele. 10 din 10. Foarte urât. Gen, nu știu, mă ustră buzele și astea sunt foarte bune. Îți din Corea. Corea, mă. am spart, mua, excuse-mă. De ce am spus scuzați-mă? Sau scuză-mă sau